Iubirea mea scumpă, te-ai desprins de mine ca o frunză în vânt. Ai plecat ușor, cu pași făcuți din dor, prin sticla rece de la aeroport. Nu te-ai uitat în urmă, n-ai vrut să mă privești, să nu-mi arăți prin lacrimi cât de mult mă iubești. Ți-ai ascuns obrazul în gulerul căcut, simțind cum fuge timpul ce odată l-am avut. Ai vrut să pleci discret, să nu mă doară tare, dar liniștea ta lină e cea mai grea încercare. S-a stins în depărtare și ultimul tău pas, fără să lași în urmă nici gust de bună masă. Ai vrut să pleci ușor, ca un vis de dimineață, dar golul ce l-ai lăsat mi-a înghețat o viață. În avion când ai urcat, te-ai așezat la geam, căutând prin sticla rece chipul ce-l aveam. Dar n-ai vrut să mă vezi, ai stat cu ochii închiși, să nu trezești din suflet mii de doruri nespuse. Motoarele au început să cânte un marș de dor și te-au purtat departe deasupra tuturor. Ai lăsat în urmă pista și inima-mi zdrobită, o umbră pe asfalt de soartă păcălită. Te-ai dus ușor ca norul ce pierde, n-a sfințit, fără să știi că în urmă tot cerul s-a oprit. Iar eu am stat la poartă, pierdut și fără glas, privind cum doar o dâră de fum mi-a mai rămas. A plecat de lângă mine, s-a pierdut în zare, iar în pieptul meu e o mare durere. Nemasă întors, cu lacrimi pe față, am lăsat tot ce aveam mai drag în viață. Mickey a plecat, cerul s-a închis, eu plâng după viața ce-a fost ca un vis. Sufletul pereche, l-am lăsat să plece și în urma lui lumea a rămas rece. Te vreau lângă mine pentru totdeauna, nu pot fără tine și plâng într-una. Nu mai vreau departe de tine, la niciunul nu ne este bine. Te aștept acasă, îngerașul meu scump, și să nu mai pleci niciodată.